O să reacționez și eu la muzica asta. Bine, cine n-a auzit, hai să mai zic o dată. Bă, vreau să reacționez și eu la muzica asta cu șamponia. Atenție, conținut explicit pentru băieți și bărbați. Rhine, Fat Syndrome. Ce, mă? Ok, șampon și o tron. Rhine X Syndrome. I-am dat și eu like la băiatul ăsta de 12 sau 15 ani. Hai să vedem și noi muzica. Șamponia, mă spală dreapta cu spate cu șamponia, mă spală dreapta cu șamponia. Nigeria, șamponia, șutron, dau șutron, șampon. 3 sticle de șampon, le dau șutron, ia, șutron, le dau pe gât, ia, să ne... Măi, mamă, sineuși, băgăm în noi, băgăm în ficat, în stomac, în ce o fi, și în... Șampon, șutron, șampon, spălați-vă, frații mei. Ia șampon! Măi, mamă, șampon! Șampon! Șampon, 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 șampon. Frate, ce râs are ăsta? Ia șampon, ia șampon, e scâr, mică în Nigeria. Ce, mă? Scârț, mica Nigeria, în Africa, în Nigeria. E șampon de ăsta, bă, luați și voi șampon din Nigeria, din Africa. Scârț, sau din Africa, din scârț. Hai, bă, în Nigeria, în Africa, scârț, Nigeria, Africa, măi, mamă. E șampon, ia. Atenție, conținut explicit. Ne place șamponul, ne spălăm fiecare zi, ia. Ca proștii. Și trebuie tot cu șampon, ia. Băgăm în noi, băgăm în ficat, în stomac și în... de jos. Prea multe strețe de la Măi, mamă. la 3, ia. Cu mine de iau mașină, ia. Șampon. Șamponul, nu mai pot după șampon. Șampon, viața mea, vă pup, frații mei. Șampon. Ce, bă? Șampon. Ne place șamponul. N-avem ce să facem așa că ne spălăm cu șampon. Șampon. Ne simțiți? Șampon. Băgăm în noi, băgăm în ficat, în stomac și în zona sensibilă de jos. Băgăm șampon în noi, ești nebun? Și în cap. Asta nu mai avem băduchi, bă. Băduchi ăia. Care vin din găini. Șampon. Ne place șampon. Băduchii vin din găini. Păduchii vin din măgași din găini. Na, deștept mai sunt. Vă dați seama că asta e o glumă. Șampon toată ziua, spălare Cu șampon în păduchi de la găini și de la băgari. Măi, mamă. Șampon. Bă, dar ia mă să bag și eu aici. În rusă? Dar nici nu știu rusă, bă. Ne simțim mai asta. Nu mai știu să zic așa că șampon. Cea mai șmechere video din lumea asta. Frate. Da, acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut și șampon!